Bună, dragilor, și bine ați venit pe canalul meu. Eu sunt Victoria și astăzi vă invit din nou la o lecție de tricotat. Astăzi nu vom tricota, nu vă voi arăta cum iau ochiurile, cum montez ochiurile, ci vă voi spune, vă voi explica cum am ajuns eu la acest rezultat. Deci, lucrez o bluză din bambus, viscoză de bambus, ce are 305 metri într-o 100 de grame, Andrei numărul 4 și schema o am de pe un site chinezesc. O voi pune și pe pagina mea de Facebook și vă voi lăsa link. Poate găsiți detalii suplimentare legate de această schemă. În această schemă nu sunt simboluri care să nu fie cunoscute de voi. Avem pătrățele goale, ochi pe față, punctele negre sunt ochiuri pe dos, avem linie inclinată spre stânga, două ochiuri la un loc spre stânga, liniuță înclinată spre dreapta, două ochiuri la un loc spre dreapta. Aici spune ceva despre o scădere de 3 ochiuri, dar nu am găsit-o în schemă. Iarăși aici avem scădere de 3 ochiuri, dar în această schemă nu era. Dar eu am desenat-o la rândul 45 pentru că în schemă arată doar până la 43, la rândul 43. Iar modelul rămânea așa neterminat. Și atunci am văzut după pozele unor doamne că au făcut această scădere de 3 ochiuri și am desenat-o aici la rândul 45. Și cerculețul este jeteu. Mai avem aici un 8 întors, un infinit. Aici arată că sunt ghindile. Ghindile vi le-am arătat cum le-am lucrat pe pagina mea de Facebook, găsiți videoclipul acolo. Atunci lucram cu un fir din yen și era puțin mai plinuț. Ghindile le-am făcut din 7 ochiuri, iar aici le-am făcut din 9 ochiuri. Faceți un test, faceți probă și vedeți din câte ochiuri vă doriți ghinda să fie. Și pătrățele negre arată că nu sunt ochiuri. Da? Noi începem schema de la 8 ochiuri și o terminăm la 24 de ochiuri. Se lucrează schema de la rândul 1 până la rândul 45. Rândurile cu model se lucrează în rânduri impare, adică 1, 3 și așa mai departe, iar rândurile pare se lucrează simplu. Așa, deci eu am montat 96 de ochiuri și haideți să vedem ce am făcut eu aici. Deci, o repetare de model, v-am spus că începe cu 8 ochiuri. Și eu am luat 12 repetări de model, adică 8 ochiuri ori 12 repetări de model, adică 96 de ochiuri. Dacă aveți firul mai subțire decât atât sau lucrați cu andreiele mai subțiri de 4 mm, atunci va trebui să mai adăugați o repetare sau două. Una nu, dar două, pentru că atunci când împărțiți ochiurile ar trebui să aveți modelele simetric împărțite. Deci eu vă recomand să mai adăugați încă 2 repetări de model dacă firul este încă mai subțire. Așa, deci v-am spus, o repetare se lucrează cu 8 ochiuri și se lucrează de la rândul 1 până la rândul 45. Începem cu 8 ochiuri și terminăm cu 24 de ochiuri, da? Iar linia raglanului, da? Mă întreba cineva cum adaptăm noi modelul ca să ajungem la mărimi mai mari, XL sau 2XL. Deci, dacă lucrăm cu un fir mai grosuț, atunci când terminăm modelul, ar trebui să ajungem la sub braț. Fiind modelul meu lucrat cu un fir subțire, eu am terminat modelul și am 20 cm. Deci până la 25 cm până la sub braț va trebui să mai lucrez drept. Dar, adică fără model, dar totodată să înmulțesc. Având în vedere că noi înmulțirile le-am făcut, da, și nu v-am spus aici în schemă, avem M-urile. M-urile înseamnă ochi înmulțit.
ochi ridicat și lucrat răsucit. Aici avem 4 rânduri cu mulțiri, apoi avem sus. De aceea noi am ajuns de la 8 ochiuri la 24, pentru că la fiecare repetare de model noi am înmulțit 16 ochiuri, da? 8 ochiuri în prima etapă și 8 ochiuri într-a doua etapă. A doua etapă noi am înmulțit-o aici. Și ne spune așa schema că avem primul ochi, înmulțim și apoi lucrăm modelul și iarăși înmulțim și lucrăm iarăși un ochi. Acest ochi, da, înainte și după acest ochi, ar trebui să facem înmulțiri. Eu așa am făcut, dar mie nu-mi place pentru că în pozele care sunt prezentate pe internet nu au înmulțirile aici la mijloc, ci pe margine, așa că va trebui să adaptăm înmulțirile, să le facem jeteul, lucrăm dublu, adică un ochi pe dos și un ochi pe față. Vă voi arăta cum lucrăm noi modelul și nu mai facem aici înmulțirile. Deci eu aș adăuga aici, înainte de jeteu, aici o înmulțire, sau ridicăm ochi și lucrăm răsucit, sau din jeteu lucrăm, uite așa. Și astea le anulăm, nu le mai lucrăm, ca să iasă frumos. Și avem, da, aici numai 4. Bun, și v-am spus că terminăm noi schema, aici la fel, procedăm, anulăm, dacă nu vă place cum sunt ca și mie, da? Și lucrăm un ochi răsucit, înainte de jeteu și după jeteu, așa. Și ne-am terminat cu schema, rândul 45, dar noi ar trebui să mai lucrăm câteva rânduri ca să ajungem noi la lungimea liniei raglanului. Aici avem pentru XS 24 cm, ML 25-26 cm, XL 2XL 27-28 cm. Eu lucrez pentru mărimea M 25 cm linia raglanului. Acum, având în vedere că până acum am mulțit la fiecare repetare de model, acum vom înmulți câte un ochi la fiecare repetare de model și vom avea 12 ochiuri pe rând, da? 12 ochiuri plus. În mod normal, dacă am fi lucrat cu raglan simplu, atunci am înmulțit doar plus 8 ochiuri la 2 rânduri. 2 rânduri, da? Iar dacă noi înmulțim câte 12 ochiuri, atunci nu vom înmulți la fiecare 2 rânduri, dar la fiecare 3 rânduri. Adică, odată înmulțim și 2 rânduri nu. Da? Astfel, vom lucra cu înmulțiri simetric. Eu am decis ca înmulțirile mele să le fac aici undeva, unde merge vârful frunzii, da? Și voi face înmulțiri de acum încolo la fiecare repetare model, odată la 3 rânduri, până ajung la dimensiunea mea. După care, numărul total de ochiuri îl voi împărți la 3, da? Nu știu câte aveți voi, câte voi avea eu, voi împărți la 3. Așa că o parte va fi fața, o parte va fi spatele și o parte vom împărți-o la 2 mânici. Astfel, voi lucra fără model până voi ajunge la aceste dimensiuni. Voi împărți la sub braț, neapărat punem 8 sau 10 ochiuri. Spre exemplu, eu am fier mai subțire, voi pune 10 ochiuri. Ochiuri la sub braț. Nici pixul nu mai scrie. Sub braț.
Și după ce am împărțit ochiurile, lucrez mânica atât cât îmi doresc eu de lungă. Voi lucra mânica scurtă pentru că va fi o bluziță de vară, aerată, și în jos la fel voi lucra cât îmi doresc eu de mult. Când voi ajunge la sub braț, voi adăuga ochiurile, voi arăta iarăși cum închei. Eu voi lucra tot elastic, atât la mânică, cât și jos la bază. Voi încheia cu acul pentru că îmi place această tehnică, nu vreau să strâng lucrul și nu vreau ca bluza mea să stea strânsă. Așa că voi lucra și atât modelul cât și elasticul cu același număr la andrele. Și cam atât legat de detaliile schemei și modelului. Cum am împărțit eu modelul, nu v-am arătat cum am început, de fapt. Am început cu elastic, un ochi pe față, un ochi pe dos. Și ca modelul să vină, să aibă legătură cu elasticul, aici avem așa un ochi pe dos la mijlocul modelului. Eu am început cu rândul, am lucrat un rând, rândul 4, da? Am început cu rândul 4 și apoi la rândul 5 deja am mulțit. Dar la rândul 4 eu am lucrat pur și simplu ochiul pe dos și apoi am lucrat 7 ochiuri pe față și iarăși un ochi pe dos, pentru că o repetare are 8 ochiuri, așa că ochi pe dos, care este deja pe dos, și 7 ochiuri pe față. Apoi iarăși vine ochi pe dos, 7 ochiuri pe față. Astfel, modelul vine în continuare după elastic. Arată foarte bine. Da? Și după rândul 4 veți lucra după schemă, rândurile impare cu model, rândurile pare cu ochiurile așa cum vin și nimic complicat. Deci știți cum să fac ochiurile, scăderile spre dreapta, știți cum să fac scăderile spre stânga, ghindile vi le-am arătat cum să fac, deci mare scoval nu este și nu este nevoie ca să fac tutorial rând cu rând, deoarece modelul se repetă de mai multe ori și nu cred că va avea cineva răbdarea să urmărească 45 de rânduri după mine. Deci, astea fiind spuse, eu vă urez mult spor. Sper ca cât mai multe bluzițe să apară la orizont. Sunt foarte curioasă ce firi vă alegeți, ce culori vă alegeți și haideți să întâmpinăm și noi primăvara cu florile frumoase de magnolie. Vă urez mult spor și v-am pupat!